Salutare, oameni buni, și bine ați venit pe Treleu pe două roți. Pentru cine este prima oară pe acest canal, numele este Vlad, iar astăzi o să vedem împreună un alt video din seria Prezintă-ți motocicleta. Salut, Andrei! Salut! Iar aici, la noi, nu v-ați plictisit de mine. nu ne-am plictisit de tine, absolut deloc. Țin minte din ultimul video, nu? Când am făcut, și o să pun poate imagini din ultimul video, erai foarte îndrăgostit de motocicletă. În momentul când am văzut-o acolo cu fața asta așa, m-am îndrăgostit. Deci zic, a fost dragoste. Ea e prima motoretă de care m-am îndrăgostit, înțelegi? Și am cumpărat-o pentru că m-am îndrăgostit de ea. Dar te-am văzut cu mai multe motociclete între timp, care nu era tot aceeași. No. Caut pe aia potrivit. Motocicleta definitivă. Da, motocicleta definitivă, care nu există, bine. Cine știe, poate într-o zi. Da. Între timp probăm. Și cu ce ai venit astăzi la noi, de fapt? Păi, astăzi avem aici un model de Aprilia. Este un model RSV 4. Nu este modelul Factory, deci nu este modelul cel mai high de calitate, să zicem, pentru că acela vine cu suspensii semiactive, suspensii electronice. Eu am avut pe acel BMW despre care vorbeam, aveam suspensii semiactive și acolo eu nu m-am înțeles bine cu suspensiile electronice, deoarece lucrau în bază la ce voreau ele, înțelegeți? Pe stradă, mie nu mi-a plăcut, n-am avut un feedback pozitiv, eu merg doar pe stradă, cum știi. Așa că aici avem tot OLEDs, față-spate, doar că sunt mecanice și le poți regla în bază la preferințele tale. Știi că ea se comportă mereu în același fel cum ai impostat totul. Deci nu ai surprize, să zicem. I-a adus ceva îmbunătățiri față de modelul adică cum ai cumpărat-o tu din concesionariu? Da, să zicem că aici tează, cum am zis mai degrabă, all-ins față-spate. Are o evacuare completă Krapovici. Asta ai pus-o tu? Da. Aprilia este singura evacuare care ți-o permite ca să nu-ți sară garanția, să zicem. Deci, dacă vrei o evacuare, trebuie să o cumperi doar pe asta. Care modica vine cifră, cât, ca să asta? În 2000 suntem. Haide. Așa, protecțiile la motor, șaua personalizată, capacul la rezervor care se desface fără cheie ca să ne mișcăm mai repede, pentru că noi suntem mereu de grabă, și alte mici lucruri estetice, să zicem așa. Andrei, știi cum funcționează aici la noi? O să ne zici 5 lucruri care îți plac, 5 lucruri care nu-ți plac, așa că o să începem cu lucrurile care îți plac despre acest motor. Primul lucru care mi-a sărit la ochi și mi-a plăcut la motocicleta asta, să zicem, a fost estetica, și asta am mai spus odată și cu celelalte, dar îmi plac motocicletele frumoase. Am o pasiune pentru motocicletele frumoase și este frumoasă. Și părerea mea personală, chiar dacă nu contează, dar e drept. E o motocicletă frumoasă. Mea este frumoasă, da. Toată fața anterioră este agresiv, pe urmă se închide lejer în spate. Asta caut la o motocicletă, să aibă siluetă. Ea are siluetă. Aș zice al doilea lucru, ciclistica și felul în care se comportă pe stradă. Și aici, între ghilimele de rigoare, pentru că atât timp cât avem asfalt curat, asfalt bun, asfalt drept, este cea mai frumoasă motocicletă de condus. Când încep găurile și o stradă mai denivelată sau cu probleme, deja acolo e imposibil de condus, pentru că te pune în dificultate foarte mult. Al treilea lucru care îmi place la ea este poziția în șa. Este din toate super sportivele care le-am avut până în prezent și am avut ceva motociclete, este pentru mine, pentru greutatea, pentru înălțimea mea, consider că este perfectă. Tu ai cât aici? Scuză-mă că te întreb, că de obicei lumea zice bine, e perfectă, dar cât e de înalt băiatul ăsta? Eu am 1,75 m, vreo 60 de kg ud. Deci, pentru înălțimea mea, este totul perfect. Nu zic că pare făcută pentru mine, dar și scărițele și tot. Te găsești foarte bine. Este poziția perfectă. Sistemul de frânare la ea ai Brembo față-spate. Eu am nu știu cum să spun, o boală sau o pasiune cu frâna de spate. Eu frânez foarte mult cu spate. Deja aici plăcuțele le-am ars. Le-ai terminat pe spate și pe față încă mai este. Eu le utilizez foarte mult. Chestia asta m-au învățat în niște cursuri de condus care le-am făcut cu piloți, cu persoane calificate, să zicem, cu profesioniști. Frânează foarte bine. Aici nu am nimic de reproșat, nici fața, nici spatele. Și fațele, cred că Brembo, Santo Brembo, Sfântul Brembo, da. Ele lucrează extraordinar de bine. Aici nu am ce să-i reproșez. Dar singurul lucru, sunt de fabrică, tuburile nu sunt în inox sau sunt tot tuburi în gumă. Probabil în circuit
îi se vede limita, pe stradă nu. Eu, să zicem, iar deviez, am fost pasionat întotdeauna de sound-ul de la Yamaha R1. Acel motor cross-plane, îmi plăcea cum suna motorul ăla, nu? Dar era o derivație de sound de la motorul V4, de pe Ducati sau de pe Aprilia. Aici ai ceva original, adică ai sound-ul original, care este extraordinar. Deci când auzi un V4, chiar dacă nu vezi motocicleta, știi ce Știi că e un V4. Știi că vine un V4, vine un avion. Soundcheck Aprilia RS V4. Am fost tentat să îmi cumpăr un Yamaha R1, zic special pentru soundul la motocicleta aia, deoarece îmi plăcea extraordinar de mult, deci auzeai motorul ăla gros cu sunetul ăla gros și mă nebunea. În schimb, aici ai tot ce pe Yamaha nu ai. Aia avea și o poziție foarte dură și aici ai și soundul care îl căutam și ai și tot un pachet de... Bine, aici ai și pentru că ai adăugat Crapoviciul ăsta, că poate originalul nu e chiar așa de bombastic. Hai să zicem că acum cu Euro 5, Euro 5 Plus nu poți să o ții originală, dar suferi, pentru că încălzește. Exemplu și un alt plus care îl adăugăm aici, cu evacuarea asta nu încălzește deloc. Deci aici nu încălzește, pur și simplu stai și în trafic, nu ai probleme. Mai adaug și al 7-lea, are poziția de condus ca la un 600. Deci avem aici o 1100 cc, nu știu unde au băgat motorul ăsta înăuntru, dar motocicleta este micuță. Chiar îmi zicea și Florin la ieșirea de săptămâna trecută, mamă, e mică, pare un 600, deci ai poziția la un 600, e foarte micuță, nu știu unde au înfipt tot motorul ăsta cu toată electronica, etc. E ce trebuie. E ce trebuie, da. Ok, totul perfect și ăsta, dar de fapt nu e totul perfect. Eu cred că o să ne zici și ceva lucruri care nu ți-au plăcut despre această motocicletă. Da, nu totul e perfect și nu este perfectă. Să zicem, motocicleta asta, de când te urci pe ea prima oară, îți dai seama de un lucru. Utilizată în trafic este o nebunie. Cred eu, adică nu cred, este gândită doar pentru circuit, înțelegi? Este foarte, foarte dură de șasiu, oricât ai lucrat tu cu suspensiile și tot ce îi face, în utilizarea de zi cu zi te omoară. Deci este o motocicletă dificilă. Este o motocicletă dificilă și din cauza și ăsta e un lucru care mi l-a zis Marian, pentru că el a avut mai multă experiență decât mine cu Aprilia. Rapoartele originale fac în așa fel încât condusul în trafic să fie iar o nebunie. De ce? Până la 50 de km la oră are tendința să muncească, să tragă. Da. Nu este o motocicletă făcută să meargă ușor, pur și simplu. În întâia, de la 100 încolo, de la 100 încolo, mai discutăm. E greu eu de multe ori sunt cu ambreiajul în mână la întâia, a doua prin oraș, pentru că pur și simplu are obiceiul are tendința să tragă. Un alt minus la motocicleta asta, aș zice, sunt două de fapt. Unul e costul la servisare, care este scumpă, 1 lei, zic tot eu, în bază la ce am avut până acum, ok? Exemplu, la un R6 eu făceam servisarea cu 160 de euro. La Panigalele ăla V2 care l-am avut, făceai cu 240. Aici o servisare normală m-a ajuns de 360. Aprilia face motoscutere, Da, e drept. Face Vespa, sunt faimoși pentru Piaggio, deci care sunt grupul Piaggio, da. Grupul Piaggio, oriunde vei merge, nu sunt pregătiți. Adică intri într-o concesionare, intri într-o reprezentanță, vezi doar scutere, nu? Îi aduce așa ceva, ei probabil o fac, dar nu ai un profesionist chiar, să zicem, care, dacă tu ai un feedback de la motocicletă, eu aș vrea să încerc ceva pentru că așa nu mă simt bine, nu te ajută. Nu poți să ai încredere că ce o să... Am înțeles. Deci e chestia mai mult de încredere. De încredere este puțin, sunt ceva mecanici specializați, dar sunt mecanici specializați care nu sunt Aprilia, pe Aprilia. Da, am înțeles. Trebuie să mergi să-i cauți, să faci câte 200, 300, 400 de km, să-i cauți pe aia care cunoaște motocicleta. Asta e un mare minus la reprezentanța de la Aprilia. Un lucru care nu-mi place la ea, acest lucru îl aveam și pe BMW, este sistemul de navigație,
care eu nu l-aș pune, ca să ne înțelegem, e acela cu săgeți, dreapta-stânga. Ok. Te scoate din pepeni, deci nu, este incredibil. Mai degrabă nu l-aș pune, nu l-aș da. Scuză-mă că te întreb, nu ai Apple CarPlay să-ți arate pe... Nu are Apple CarPlay, are doar sistemul lui integrat, care înțeles. te scoate din minți. Deci îți folosești telefonul. Încă nu. Încă nu ți-ai pus Încă nu mi l-am pus, pentru că încerc să mă uit cât mai puțin posibil și să stau cu ochii pe stradă. Altă chestie care nu-mi place la ea și o diferență care am văzut-o cu celelalte este ambreiajul. Okay. Este cel mai dur ambreiaj care l-am găsit vreodată pe vreo motocicletă. Este foarte dur. Având în vedere faptul că facem și foarte multă stradă, oraș, ajunge acasă cu... Iar, scuză-mă, are quick shifter sau? Are quick shifter, sus, jos. Ok. Și aici quick shifterul este ok atâta timp cât îl utilizezi peste 4.000 de turație, 5.000 în sus, să-l utilizezi sub nivelul ăla, să zicem, îl simți că intră viteza, dar nu-i place, nu-i convine. Deci și acolo, când o alergi, e perfect, în sens că el lucrează foarte bine, e foarte precis, nimic de spus, doar că la viteze mai micuțe, să zicem așa, nu-i place. Deci îi convine, trebuie să utilizezi ambreiajul și ambreiajul este dur și devine o problemă. Alt lucru care aș putea spune este faptul că nu are indicator de benzină. Îți apare la un moment dat frumosul indicator acolo galben, că ești fără benzină și nu mai știi cât mai ai de mers, înțelegi? Deci nu-ți dă absolut deloc. Tu trebuie să te gestionezi, știi că dacă ești undeva pe la munte și ești cu gazul în mână și știi că trebuie să ajungi la un Peco, încerci să o lași mai moale, că nu știi când ajungi și dacă ajungi, înțelegi? Chestia aia nu-mi place. Eu aș fi foarte stresat de treaba asta, să nu știu, mororles, că pe urmă nu știi niciodată, nu-i perfect, dar nu, să știi, mai ai 50, mai ai 30. Nu ai o idee, înțelegi? Pentru că nu e o chestie bătută în cui acolo, nu e o știință. Știi că poate odată faci 50, pe urmă faci 20, pe urmă se oprește. Toate bune și frumoase, Andrei, dar acum aș vrea să știu cui i-ai recomanda modelul ăsta de motor. Sincer, n-aș recomanda-o la nimeni. Ca să fim serioși. Motocicleta asta e nebunie curată. Între tot ce am avut până acum, țin să cred, doar pe circuit este utilizabilă o motocicletă de genul. Auzi cum trec băieții. Ne fac în ciudă, acum mergem. Exact, mergem și noi. Pe stradă e nebunie curată, nu o poți utiliza. Să-ți mai dau un exemplu, am făcut niște munți pe la Firenze și acasă m-am uitat pe datele la motocicletă să văd cam ce am făcut, că îți explică tot cât ai lăsat, cât ai deschis gazul. Eu, cu ea, maximum care am reușit să deschid gazul este 35%. Asta ce înseamnă? Eu merg de ceva ani cu motocicletele, dar faptul că ai reușit doar să-l deschizi la 35% înseamnă că tu motocicleta asta potențialul motocicletei sigur n-a fost atins. Nu. Și probabil nici nu-i de făcut de atins pe stradă potențialul motocicletei absolut deloc. Nu-ți dai seama, deci când ești cu fundul pe o parte, ai făcut o curbă și te pregătești pentru curba aia la altă, tu nu ai timpul să-ți miști fundul, oricât de rapid ai fi tu, să te înclini, să te duci pe partea alaltă, deja ești în curba cealaltă. Deci e extraordinar de explozivă, de agresivă, extraordinar de agresivă. Pe stradă nu. Pe stradă nu. De asta zic, pentru cineva care o utilizează în circuit, ok, stradă este... Ok. Dacă tot vorbeai de costuri, mentenanță, nu doar uleiul și ăsta, cam care sunt costurile? Unul care și cam înspre ce se îndreaptă? Un set de cauciucuri decente, știi că ajunge undeva la 500 de euro. Și doamna mănâncă cauciucuri. Aprilia, ca și Ducati, motocicletele italiane în general sunt ceva mai sensibile, deci servisarea corespunzătoare la timp, cu ulei de calitate. Pe urmă, la 20.000 ai deja o servisare mai serioasă cu jocul la valve. Este mult mai costisitoare, cum ziceam, și o servisare simplă, doar un schimb de ulei ajunge la 300 și 350, 360, făcut în reprezentanța asta. Este mai scumpă decât restul, majoritatea motocicletelor. Da, unul trebuie să știe la ce se înhamă când... Absolut. Da. Andrei, ce să zic, îți mulțumesc mult că ai venit astăzi să ne prezinți această minunăție
Iar vouă, oameni buni, ce să vă zic? Numai bine, rău la nimeni și drumuri cu cât mai multe curbe. Super. Da, oameni buni, știu. Din păcate, ultima parte era autofocus, dar cam așa se întâmplă când nu-ți plătești videograful. Data viitoare poate o să-i oferim mai multe beri. Numai bine.